Pregătim antena pentru Helasat. În primul rând LNB-ul îl aducem la 0 grade. E un pic mai dificil aici, locul prea mult, dar ne descurcăm. Punem noul SAT Finder. Mie îmi place să lucrez cu amândouă, și cu acela micuț și cu acesta cu ecran. Este un GT Media, l-ați mai văzut în filmările anterioare, e foarte bun, ține și bateria, semnalul arată destul de precis. O să vedeți acum în imagini pe Helasat 39 Est. Anterior antena era montată pe Tor 1 Vest. Conectăm aparatul. Scoatem scusa pentru că bate soarele în plasticul ăsta, își lucește și nu se vede aproape nimic. O să intrăm la aparat pe satelitul unde dorim să ajungem, da? 39 Est. Helasat. Îl deschidem și luăm o frecvență oarecare. Asta să zicem. E posibil ca antena, din experiență, doar am rotit-o un pic către direcția în care am crezut eu, ea să fie deja aproape pe satelit. Văd că am un pic de semnal. De-aia cred că acum doar puțin o să o mai reglez.
n-am cum. Țin și aparatul și să mișc și asta. Trebuia firul mai lung. Da, o să mă duc să fac un fir mai lung, că nu prea pot. Și revenim. Gata. Am un fir de cam 1,5 m, e suficient. Acum ar trebui să fie mult mai ușor. Deci, cum spuneam, le ducem la 39S, scuze. Da, se pare că am mai mișcat un pic și deja am semnalul. Da? Deci trebuie lăsată mai jos elevația. Deja am 77% semnal și ia să vedem dacă o mișcăm și stânga-dreapta. 80, 83. Cam aici este maximul. 83. Și acum ar trebui să o strângem. Cu DNB-ul pentru relasat trebuie în partea opusă. Deci spre mine. Cam asta e 83% semnalul. O să-i dăm o scanare pe toate frecvențele, da? Intrăm pe Elasat. Scan. Îi dăm doar cele libere. Doar canale TV. Și așteptăm. Pe Helasat 4 a găsit primele canale de pe pachetul grecesc. Deci vedeți, LNB-ul este ușor îndreptat în dreapta, cum îl primim din față.
Pentru elevație vă puteți ajuta de gradajul de pe antenă. Nu știu dacă se vede în filmare, e foarte aproape. Vedeți, se vede mai bine acum. Deci cu ajutorul lui vă puteți ghida. Dar nu neapărat. Eu, de exemplu, nu mă ghidez după cifrele de acolo, pentru că poate să fie brațul puțin mai înclinat și atunci, dacă nu e perfect drept, brațul, cifrele de aici nu ne ajută cu nimic. În cazul în care puneți un motor, e bine de știut, brațul atunci trebuie să fie perfect drept. Am avansat deja. Antena este foarte bună pentru Helasat. Are un semnal destul de stabil pe orice fel de vreme. E adevărat, când este foarte norat și plouă abundent, atunci nici cu 2 metri nu mai ai semnal. Dar e suficient pentru Helasat, pentru TER, pentru sateliți puternici gen Astra 19, Hotbird 13. E foarte bine. O antenă de 60 de centimetri, panoramică, este cea de la Orange, care cândva se dădea pe abonamente. Acum am înțeles că arată altfel. Sunt un pic ovalizate. Am ajuns la final. Mi-a găsit 42 de programe gratuite transmise pe acest satelit. Acesta este primul, este un program religios grecesc. Semnalul este full 83, cum v-am zis mai devreme. Trecem pe un alt pachet bulgăresc de data asta. Semnalul e ceva mai slăbuț aici, dar suficient de bun. Aici sunt canale de muzică, nu o să le las pentru că sunetul, sunt probleme cu sunetul. Și așa mai departe. Ce mai avem aici? La fel, canalul grecesc de știri. Se pare că au o problemă tehnică grecii. Asta nu era înainte când mai umblam eu pe Hellas, dar văd că nu are imagine. Programul național grecesc R1, R2, R3, TV5. Asta ar trebui să fie cu semnalul ceva mai slab, întrucât TP-ul este mai slab. Vedeți decibelii, calitatea semnalului 63%, suficient de bun pentru această frecvență. Aici avem câteva canale grecești care sunt codate bis și care nu vor merge. Trinitasul românesc, toată lumea știe de el, e gratuit pe Hellas, la fel B1 TV, e gratuit pe Hellas, Nașu TV este gratuit pe Hellas, Pro TV Internațional, mai nou, este gratuit pe Hellas, a dispărut de pe 16 Est. Ce mai avem aici? Atât. Astea sunt canalele gratuite. Mergem la receptor acum și o să conectăm cablul și căutăm și acolo. O zi bună tuturor!